Iar ce dorință ai avea să scrii pe foaie mare să vezi să crezi în ea. Chiar dacă afară vremea ta și dai umbrela ta, tu le spui la toți că asta e ploaia ta. Și-ți amintești, bum, bum, nu știu, e bum, bum, oh. Tata, te rog, nu mai țipa ca un nebun. De ce nu ai încredere în ce fac? De ce-mi tai aripile și mi le faci scrum? Cum ești tu, sunt și eu. Încerc să zbor peste nori chiar dacă e greu. Oh, cum ești tu, sunt și eu. Noi n-avem aripi, avem doar lacrimi fără iubire.